pentru întrebări. Mulțumesc foarte mult, Alina, mulțumesc și lui Bogdan. Cred că deja analiza simptomelor și a oportunităților ne regăsim întru totul în ea. Aș vrea să completez puțin introducerea pe care a făcut-o premierul cu câteva din chestiile concrete care cred eu că un guvern le datorează și care cred eu că sunt și pârghiile cele mai importante pe care un guvern le are pentru a pune într-adevăr tema integrității la centrul funcționării lui. Aș începe în primul rând cu ceea ce titlul aș pune transparență și predictibilitate în actul decizional, în actul guvernamental, care se leagă foarte mult de tema legislației ca sursă de corupție, ceea ce era numit astfel în prezentarea Alinei. Pentru că suntem și noi de acord că de acolo pleacă, acolo e într-adevăr la nivel de administrație, la nivel guvernamental, sursa principală a lipsei de integritate sau a corupției. Primul lucru pe care noi l-am făcut ca guvern, și cred că suntem singurul guvern în acești 25 de ani care a făcut acest lucru, a fost să eliminăm lista suplimentară pe ordinea de zi a guvernului. Acea sursă permanentă de surprize, de lucruri băgate pe sub mână. De la prima ședință de guvern din noiembrie am eliminat această listă suplimentară. În al doilea rând, agenda, ordinea de zi a ședinței de guvern este publicată înainte. Toate actele normative care intră în ședința de guvern sunt publicate atât înainte cât și după. De ce facem lucrul acesta? Pentru că, din nou, credința noastră este că transparența este instrumentul cel mai important pe care îl putem avea în a da un exemplu și în a crea oportunități de predictibilitate. Deci oamenii, cetățenii, societatea, mediul de afaceri, ceilalți parteneri instituționali pot vedea întotdeauna în avans ceea ce guvernul intenționează să facă. Și se creează astfel oportunitățile prin care ceea ce guvernul intenționează să facă poate fi pus sub semnul întrebării, poate fi chestionat, poate fi discutat, pot fi aduse argumente din spațiul public. În al doilea rând, în aceeași sferă a transparenței și a predictibilității actului guvernamental, aș numi folosirea din nou pentru prima oară, cred, în acești 25 de ani de istorie democratică a României, este că avem un plan de lucru al guvernului pe un an întreg. A fost deja formalizat, adoptat acum 2 săptămâni, deci din nou oricine vrea, oricine este interesat din societate, din mediul de afaceri, poate vedea ceea ce un guvern vrea să facă la nivel normativ, la nivel de politici publice, într-un an, cu avans, cu anticiparea unui an. De ce este important? Din nou, pentru aceleași lucruri. Pentru că nu mai apar surprize. Din surprizele nepuse în spațiul public, de obicei, de acolo apăreau acele oportunități de corupție, acele excepții la excepții pe care le numea Alina în prezentarea ei și care reprezentau în permanent o sursă de posibile subterfugii în modul în care o lege reglementa un anumit domeniu sau în modul în care ea era implementată. Un al treilea domeniu pe care l-aș menționa și care este foarte important este lobby-ul. Nu știu cum se spune în românește, altfel decât lobby. Nu credem că am avea timp și nici deschiderea în acest an pentru a propune o lege a lobby-ului. Nu cred că am avea timp să dezbatem o astfel de lege în Parlament, dar ceea ce vrem să facem ca un prim pas și ca un model de lucru, pe care sperăm noi că poate alții îl vor prelua și îl vor duce mai departe, este să implementăm un registru de lobby la nivelul guvernului. Vom veni cu o hotărâre de guvern cât de repede putem, prin care să reglementăm, măcar la nivelul puterii executive, ceea ce înseamnă un registru de lobby, o transparență în toate contactele cu mediul extern guvernului, pe care membrii guvernului le au. Deci, aceștia ar fi, să zic, câțiva pași concreți pe care noi, ca și guvern, credem că îi datorăm acestei teme a integrității, îi datorăm societății, îi datorăm mediului economic pentru a credibiliza actul de guvernare.
În al doilea rând, aș menționa transparența în cheltuirea banului public. E clar, cred, firul roșu al raportului pe care SAR îl prezintă astăzi. L-a menționat și Bogdan în prezentarea lui foarte mult și aici aș merge pe două lucruri importante. Odată, aplicarea din plin a Ordonanței 109 în ceea ce privește numirea guvernanței corporatiste în toate companiile cu capital de stat, minoritar sau majoritar, și în planul Ministerului Economiei este pentru acest an, într-adevăr, pentru toate companiile cu capital de stat și privat, să ajungem la un management privat. Nu putem spune, dacă ne uităm la rezultatele puținelor companii care au fost trecute prin 109 în anii trecuți, nu putem spune că a fost întotdeauna o garanție a succesului. Dimpotrivă, unele, deși au avut management privat, nu au arătat o îmbunătățire a rezultatelor, dar măcar deschidem guvernanța acestor companii către o altfel de responsabilitate către restul mediului de afaceri și către societate. În al doilea rând, pe același palier al guvernanței corporatiste, dar și al implicării, al schimbării felului în care statul își păzește, să spun, interesele în aceste companii de stat, vom merge și pe o reașezare a participării statului în aceste companii. E de notorietate modul în care reprezentanții statului în diversele consilii de administrație sau adunări generale era făcut. Deci vom crea un corp profesionist de reprezentanți ai statului pentru astfel de borduri, astfel de consilii de administrație ale companiilor, tocmai pentru a ne asigura că există un concept unitar în spatele felului în care acești reprezentanți ai statului reprezintă, într-adevăr, interesele publice în deciziile care se iau în aceste companii. În al treilea rând, tot la nivel de transparență, m-aș lega de ceea ce în prezentarea pe care am văzut-o era numit digitalizare, servicii de e-government. Credem și noi cu tărie că digitalizarea poate ajuta performanța și actul guvernamental, indiferent la ce nivel e el. Din nou, aș deschide o paranteză și aș spune că un alt pas important pe care l-am făcut în aceste 2 luni a fost să folosim pentru prima oară din nou ceea ce în limbaj administrativ se cheamă SAUP, nu știu cum l-aș prescurta, dar este practic sistemul informatic care gestionează întregul parcurs legislativ al unui proiect, de la momentul în care el părăsește ministerul care îl inițiază și până la momentul la care el ajunge în ședința de guvern. Un alt pas către transparență și predictibilitate, dar m-aș mai referi la un alt instrument care cred eu va fi discutat mai mult într-una din ședințele de după amiază, din atelierele de după amiază, dar l-aș spune și acum pentru că credem cu tărie în importanța lui, și anume ceea ce bănuim că se va chema în final transparență bugetară. El la momentul ăsta are un nume tehnic un pic mai Forexe-Bug, cred că îi spune. E vorba de un sistem IT care va aduce în spațiul public toată cheltuiala bugetară pentru toate entitățile publice din România. Deci, pentru prima oară, va exista o platformă digitală în care toate entitățile publice din țară vor fi obligate să-și introducă toate contractele, toată execuția bugetară. Nu va fi o opțiune, pentru că le va fi condiționată prezența în această platformă digitală de alocarea de plăți de la Ministerul Finanțelor. Deci nu va fi o chestiune de opțiune pe care un funcționar sau altul o poate decide și o poate urma sau nu, va fi condiționată de pași concreți, obligatorii, pe care îi va veghea Ministerul Finanțelor. E o platformă care va fi lansată în următoarele 2-3 săptămâni. Cred eu că Ministerul țintește data de 10 martie. Nu vreau să intru foarte mult în detalii pentru a nu le lua din oportunitatea
de a-l prezenta în detaliu la acel moment. Cred eu că după amiază va fi o discuție poate mai largă în detaliu pe acest subiect, dar noi credem foarte mult în capacitatea acestei platforme, este ceea ce spunea Alina mai devreme, în capacitatea acestei platforme de a aduce la suprafață modul în care banul public se cheltuie. Și aici intervine elementul de responsabilitate, va fi mult mai greu, e mult mai greu să furi, e mult mai greu să ascunzi, e mult mai greu să truchezi o licitație publică atunci când contractul îți stă pe internet. Atunci când oricine poate vedea la nivel de leu felul în care, începând de la o primărie și până la un minister, deci toate entitățile publice, fiecare școală, fiecare spital, când toată această execuție bugetară e pusă în spațiul public. Ultimul lucru la care m-aș referi e reforma administrativă. S-a spus deja destul de mult, premierul a menționat-o și el. E clar, cred că din toate intervențiile făcute în spațiul public aproape până acum, e clar că pentru acest guvern reforma administrației este pârghia principală prin care vrem să lăsăm o urmă mai adâncă și de durată în modernizarea țării. Mergem pe 3 teme. Tema reformei funcției publice, administrația centrală și cea locală. Intenționăm să finalizăm acest pachet spre mijlocul anului pentru a avea timpul necesar să ne consultăm nu doar cu societatea, dar și cu partidele politice. E foarte important să avem o înțelegere și o acceptare în tot spațiul instituțional pe acea reformă. Și pentru a încheia, s-a menționat OECD-ul, vreau să vă asigur că e într-adevăr în intenția acestui guvern de a face niște pași concreți în această direcție. Credem noi că este o fereastră de oportunitate unică creată acum și de ceilalți 2 candidați care ar putea intra în acest val. E știut că e nevoie de 3 candidați din 3 continente diferite pentru a deschide un nou val de aderare la OECD. Și credem noi că Argentina și Thailanda, cei 2 candidați de pe alte 2 continente, sunt 2 țări cu care noi am putea să construim un demers comun. Argentina trece printr-o schimbare politică, un guvern, un președinte cu o platformă politică în care noi regăsim foarte multe elemente comune cu ceea ce și noi intenționăm să facem. Și suntem convinși că și suntem foarte interesați în a avea foarte repede contacte concrete cu aceste 2 țări pentru a începe să ne construim un caz comun. Pot să vă spun că la acest moment Consiliul de Stat Dragoș Păslaru e în deplasare către Paris, tocmai pentru a avea discuții concrete pe această temă. M-aș opri aici, sunt convins că sunt foarte multe întrebări și